Infrastructura electrică și de fluide medicale din cadrul Spitalului Județean de Urgență Baia Mare va fi modernizată. Totodată, spitalul va fi dotat cu un sistem de detectare a concentrației de oxigen. Valoarea proiectului este de 10 milioane de lei, cu finanțare 100% nerambursabilă prin programul operațional Infrastructură Mare. Durata estimată de execuție a proiectului este de 10 luni de la începerea lucrărilor. Spitalul Județean de Urgență Dr. Constantin Opriș Baia Mare este unitatea sanitară care oferă cele mai complexe servicii medicale la nivelul județului Maramureș, asigurând asistență medicală de specialitate pentru maramureșeni. Un alt obiectiv principal care va fi realizat odată cu acest proiect este dispunerea de un generator propriu de fluide medicale, care va reduce foarte mult costurile spitalului. Acest generator va fi practic un producător de oxigen, iar astfel va scădea cantitatea de oxigen cumpărată. O altă măsură importantă adoptată de autoritățile județene împreună cu executivul Spitalului Județean este aceea de a redeschide ambulatoriul de la Șomcuta Mare, unitate care aparține de Spitalul Județean de Urgență Baia Mare. Astfel, cetățenii din zonă vor avea acces la servicii medicale mai aproape de ei. Este vorba de medicină internă, ginecologie, neurologie, cardiologie și chirurgie ușoară.